Sunt locuri în care intri și simți liniște. Deși n-a vorbit nimeni, n-a sunat nicio muzică, n-a fost niciun altar. Și sunt locuri în care totul e frumos, dar ceva lipsește. Ce face diferența? Inima omului care a fost acolo, starea lui de spirit, energia cu care a trăit. De aceea spunem că omul sfințește locul. Aceasta nu este doar o vorbă românească, este o lecție de viață, este chiar o revelație spirituală. Este recunoașterea unei puteri care zace în fiecare dintre noi. Inima noastră este un izvor de lumină. Când e deschisă, locul prinde viață. Când e sinceră, locul se liniștește. Când e în iubire, chiar și pereții încep să respire altfel. Ai simțit vreodată că într-o cameră mică te simți mare? Că într-un colț de grădină te simți ocrotit? Că într-o biserică goală ai simțit că inima ta vorbește? Nu erau locurile speciale, erai tu într-o stare specială. Inima ta era deschisă și atunci, între tine și spațiu, s-a creat o punte invizibilă, un câmp, o lumină, un ceva care nu poate fi pus în cuvinte, dar poate fi simțit. Inima este cel mai mare arhitect. Poți transforma un spațiu doar cu energia pe care o porți. Poți aduce lumină în colțurile întunecate ale casei tale doar iertând. Poți transforma un pat într-un altar de iubire dacă îl umpli cu prezență, cu tandrețe, cu iubire. Poți transforma un atelier într-un sanctuar dacă creezi cu inima curată. Nu ai nevoie de lumânări, de tămâie sau de obiecte exotice. Ai nevoie doar de o inimă vie și de o stare de spirit în care să fii prezent, recunoscător, viu. Adevărul e simplu. Nu sfințim locurile cu rugăciuni mecanice, ci cu emoții reale, cu zâmbete sincere, cu liniște, cu iubire. Când inima ta e în pace, pacea se imprimă în pereți, în podea, în aer. Când inima ta iubește, spațiul începe să strălucească, chiar și fără lumină. Omul sfințește locul cu ceea ce este el pe dinăuntru, cu ceea ce trăiește în inima lui, în tăcerea lui, cu ce simte și nu spune. A sfinți nu înseamnă doar a face un gest religios, înseamnă a pune suflet, a lăsa urme invizibile, a transforma prin prezență, prin muncă, prin iubire. Gândește-te, un om bun, care trăiește cu demnitate, care se roagă, care creează, care iubește, lasă în jurul său o energie, un parfum nevăzut al prezenței sale. Pentru că locul e doar materie, omul dă sens, omul dă viață. Să ne gândim la satul românesc. Câtă înțelepciune au lăsat țăranii în pământul bătătorit, în prispa casei, în fumul sobei. Nu a fost vorba doar despre opulență, ci despre sfințenie prin simplitate, prin rugăciune spusă dimineața, prin pâinea frământată cu mâna, prin vorbe rostite cu sens. Toate acestea sfințesc locul, îl binecuvântează, îl încarcă. O casă nu e doar un acoperiș, e o inimă care bate între ziduri. Fii atent la locul în care ești acum. Poate e mic, poate e haos, poate e modest,
dar Tu îl poți sfinți. Printr-o rugăciune, prin curățenie, printr-o floare pusă în fereastră, printr-o îmbrățișare dăruită cuiva care are nevoie, printr-o vorbă bună spusă într-o lume grăbită. Nu locul ne definește pe noi, noi definim locul. Omul, când e atent și prezent, transformă totul în jurul lui. O bucătărie devine un laborator de alchimie dacă acolo gătești cu dragoste. Un scaun devine un tron dacă acolo ai avut o revelație. Un loc de muncă banal devine atelier de creație dacă tu ești prezent cu sufletul. Chiar și durerea poate sfinți un loc dacă ai învățat ceva din ea. Chiar și pierderea, dacă te-a făcut să fii mai uman, mai blând, mai viu. Poate că nu-ți dai seama, dar în fiecare zi tu creezi un spațiu energetic. Fie că ești singur sau printre oameni, fie că ești acasă sau într-o gară, locul te primește. Dar tu, la rândul tău, îl modelezi. Așa cum lutul se lasă modelat de mâna olarului și spațiul se lasă atins de vibrația ta. Tu ești energia care înalță sau coboară un loc. Într-o lume care caută mereu să fugă undeva, uităm că locul în care ești acum, oricât de imperfect, are un potențial enorm. Pentru că tu ești acolo. Ai în tine capacitatea să aduci frumusețe acolo unde este gri, liniște acolo unde este haos, încredere acolo unde este frică. Totul pornește de la cum te comporți, de la cum te rogi, cum zâmbești, cum vorbești, cum taci. Starea noastră de spirit este solul pe care înflorește locul. Un om împăcat aduce pace oriunde merge. Iar în final aș vrea să te întreb, cum ar fi să transformi fiecare loc în care ajungi într-un loc binecuvântat? Așa se va transforma omenirea, nu prin ziduri înalte, ci prin suflete trezite. Pentru că unde pășește un om cu inima pură, locul devine altar. Dacă aceste mesaje te-au atins, lasă-mi un comentariu și spune-mi care este starea ta de spirit când ajungi acasă. Ce lași în urma ta atunci când pleci? Abonează-te pentru mai mult conținut care vindecă, inspiră și aduce lumină în suflet. Și ține minte, nicio casă nu e prea modestă pentru lumină, niciun loc nu e prea mic pentru iubire, pentru că omul sfințește locul cu inima lui, cu ceea ce este el, cu ceea ce simte, cu ceea ce oferă, fără să ceară.